Bună ziua, lume! Și mi-a venit la un episod cu David Penciu și asistentul meu, Filip Zu. O să facem un truc. Trucul cu șervețelul magic. O rup, o să vedeți ce se întâmplă. Da, deci l-am rupt. Bun. Suntem frați, dacă vă întrebați. Da, îl pun aici. Iau un pic, iau un praf magic din buzul mereu. Da, pun peste el. Gata. E un praf care nu se vede. Da, este întreg. Vă rog frumos, vedeți că mai am un videoclip foarte tare cu lingura magică. Și vedeți că sunt un tricou albastru, cu New York și albastru, da? Tot așa o să fie, cum arăt eu acum, dar cu un tricou. O să fie un scaun rotund. Hai să explic cum am văzut. Luați un șervețel, îl mototoliți și îl puneți aici și degetul peste el. Da! Și degetul peste el. Da. Da? Faceți așa. Faceți așa și asta e mereu aici. Îl rupeți, da? Îl rupeți. Mă scuzați pentru asta, frate meu. Încercați să nu vă vadă cel care vizionează. Să puneți asta aici. Încercați aici. Da. Și să arătați. După aceea când îl puneți aici și iau. Și ziceți că luați șervețelul de unde, că ăsta aici și ăsta e bun. Și când băgați mâna în buzunar, să nu se vadă, deci faceți bang. Și ziceți că luați un praf magic și lăsați acolo șervețelul. Și să stați în el și faceți așa. Și șervețelul o să fie ca nou. Da? Deci, bun. Dați un subscribe, vă rog frumos, uitați-vă că vreau să câștig un concurs dacă primesc 100 de like-uri, ziceți-vă la familia voastră să se uite, vă rog frumos din suflet, vă iubesc și vă rog uitați-vă, este un concurs de magie, da? Dacă primesc 100 de like-uri, de vizionări, o să câștig concursul, deci vă rog frumos, vizionați. O mai are ceva. Mama, da? Auzi, da. Bun. Deci. Da? A dispărut. La loc. A dispărut. La loc. A dispărut. Oh, nu l-am făcut bine, o să bang. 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 Da? O să vă explic cum am făcut și trucul ăsta. Puneți așa. Când puneți mâna aici, da? Luați șervețel, luați pixul așa și degetele astea două să fie așa, cu fața spre casă. Dacă îl puneți așa, se vede, știți? Puneți așa. Da? Ceva în gen. Gata, frate. Ceva în gen. Da? Și când faceți așa, nu, îl luați. Uitați-vă la... Ok. Că se vede asta. Uitați. Deci este așa și cu degetele în față. Și când luați așa. Da? Și încă o dată. Deci, bang, nu mai era fără mână. Când sunteți aici, bang. Și puneți degetul așa. Da? Deci cam atât pentru astăzi. Filip Zu, care se joacă cu un biscuite. Da? Mă scuzați pentru aceste... L-a sunat pe fratele meu cineva. Deci cam atât pentru astăzi. Dar pentru Filip Zu, asistentul meu, așa, fratele meu. La revedere!